Bă, Gabi, simte foame. Bă, e și mie foame, sincer. Hai să mâncăm ceva. Și ce propui? Faci tu ceva de mâncare? Să gătesc eu? Desigur, hai să gătesc eu. Mamă, ce-i janghina asta de bucătărie, frate? Nu, că eu nu pot găti aici. Bă, Mircea, vezi că mă duc până la cămin să gătesc, că nu merge. Bine, mă, dar grăbește. Bine, bine. Repede, repede.